E gata? Super, super. Suntem gata. Doamnelor și domnilor, bine ați venit la un nou episod din Învață, Programează, împreună cu Marius de la Magic 5. Magic 5, din Jalou, de serviciu. Astăzi am promis că am să vă povestesc despre ce anume înseamnă hosting. Ați mai auzit în episoadele trecute despre denumirea de hosting. Mi se pare că am și explicat la un moment dat ce înseamnă hosting, dar n-am făcut-o pe larg. Așa că astăzi permiteți-mi să încerc să lămuresc un pic dilema. Există firme de hosting, foarte multe de hosting, foarte multe firme de hosting care vând abonamente lunare cu găzduire. Practic, hosting din limba engleză în limba română înseamnă găzduire. Basically, ca să fiu englezoi până la capăt, hosting înseamnă acel serviciu de închiriere a un anumit spațiu pe un calculator, paranteză de regulă, servere, astfel încât noi să ne putem parca, dacă vreți, acele fișiere de care are nevoie un browser ca să încarce website-ul sau soluția noastră. Da, ca să vă lămuresc mai simplu. Ca să-ți meargă site-ul bine, ai nevoie de fișiere, că am stabilit treaba asta, da? Ca fișierele alea să poată să fie accesate, ele au nevoie să fie stocate. Hostingul, noroc, hostingul exact asta face. Îți închiriază un anumit spațiu, de regulă giga sau tera, îți închiriază o anumită putere de procesare, ca aia de calculator, astfel încât contra unei sume mici lunare, fișierele tale să fie accesibile prin intermediul unui browser. Acum, dacă ție nu-ți convine să, nu știu, să plătești hosting și ai un calculator care stă degeaba prin casă și ai internet de foarte mare calitate, precum știm că avem noi în România, poți cu ajutorul unor mici tutoriale de pe YouTube sau din alte părți să-ți configurezi acel calculator astfel încât el să devină un calculator de hosting, de găzduire și pe care poți să-ți ții fișierele și să fie accesibile în același mod ca și cum ar fi de la o companie de hosting. Indiferent de cum ai alege să faci, hosting, fără hosting, n-am putea accesa nimica. Drept urmare, hostingul este important, iar ce este cel mai important este ca voi să lucrați cu o agenție de hosting sau cu o firmă de hosting care nu vă oferă doar servicii de calitate, ci și suport 24/24 dacă s-ar putea, sau dacă nu, să vă faceți, știu că am început să vorbesc la plural, deși vorbeam la persoana aia, sau dacă nu, să vă faceți un calculator care să deservească aceleași scop. Astea fiind spuse, sper că am fost de ajutor, eu sunt Marius de la Magic 5, încă un episod de Învață, Programează cu Marius se termină aici. Hai, pa!